ceva ce să spun cum de suntem pe Roblox și jucăm un joc killer și am uitat cum. Nu știu, eu nu prea mă uit la asta. Hai să dăm joining. Când intru într-un meci de ăsta de ce a început, o să-ți apară acolo joining. Ok, o să vă explic cum e treaba. Vedeți acea bară unde scrie 3 din 20 coins? Când o să strângi 20 de coinuri, adică bănuți de ăștia, o să se dă level. Eu deja sunt la level, cum să vă zic eu... Acolo, vedeți, acolo e un cineva care moare, dar e killerul lângă el. Mi-e și frică să mă duc să-l salvez. Trebuie să stai lângă, așa. Eu cu sora mea, noi deja ne jucăm joculețul ăsta. Jocul ăsta îl știu de mult timp. De câțiva timp, ok. Nu chiar așa de mult, dar îl știu și eu, îl știu de 3 zile. E foarte greu să faci pe ăsta level. Fac. Ce m-am dus cu fraierul? Help me. Cine e ăsta? Ce killer e ăsta? Stai că nu văd ce killer e. Ce killer ești, man? Sper să nu se audă vocea lui Barbie pe fundal, pentru că sora mea se uită la Barbie. Și secretul sânelor. Mereu când fac eu un video, trebuie să se găsească ea să vorbească. Escape. Putem să scăpăm. Escape. Chiar dacă sunt mort. Escape. Help me. Haide. Come on, man. Come on. Ce fac? Rip, man. M-am dus sus la... Hai. 2 a scăpat și a omărit 1, 2, 3, 4. Killerul meu este... Hai să vi-l arăt că e killer. Ultimul killer. Slime Girl. Îl am și pe Slenderman. Îl am și pe Jason. Îl am și pe ăsta și pe ăsta și pe Killer Clam și pe Killer Granny și pe Killer Fred și pe mine și pe Chucky și aici orice killer care nu l-ai tu, ți-l dă așa random. Stai că mai cu... Să alegem apelele ăsta. Nu, asta e chemia, și nu poți să scapi. Da, asta. Are rang 32? Mamă, cred că fata asta se joacă minim de 3-2 săptămâni. E killerul Chucky. Și e level 1. Pe bune? Pincă. Da, am dus la propus să vă ascundeți așa, piș. O să spawneze aici, pe afară. Pe aici. Chucky's hair. Mă ascund în dulap. Că mi-a Chucky. Mi-a Chucky pe sus. Bă, da, dete, că ăsta e dulapul meu. I-a dat headshot. Mi-a dat headshot? Nu. Ok. Bă, da, eu mai am făcut. Când se aude muzica asta și face ecranul roșu, înseamnă că e lângă noi. Pe aici. Ok. Uite, nu campează nimeni acolo. Hai că mă duc. Dacă... M-am căcat pe mine de frică. Am glumit. Doar o expresie. Nu, mamă, aoleu, era fix la geam.
I-a dat viață cineva. L-a omorât chiar. Băi, e fix în cameră. Nici și frică să mă uit. Când ești tu killerul, toată imaginea se face neagră cu roșu, așa. Și e mai greu să-i vezi. Nu chiar așa de greu, dar îi vezi foarte bine. Killerul are un avantaj foarte mare pentru că el fuge foarte repede. Și sare o colmare, cât casă. Cât o casă de aia mare. Cât o vilă, nu cât o vilă, cât dura până la balconul la casa asta. E în casă, îi vedeți umbra? Omoară pe cineva aici. Uite, mai 2 minute până scăpăm. După ce trece 1 minut, atunci tot o să se deschidă ușa. Mama. Nu, man. Kerstin. Kevin, man. Fike is dead, Whiter. Whiter a avut. De ce am zis Whiter? Whiter nici măcar nu există. Help me! Help me! Am uitat. Nu. O. Pe bune, man. What the fuck? Nu vreau, eu mi-au murit chilus. O să-mi iau killerul clown. Cu asta știu că sare sus și fuge repede. What? Pff, am dărmat-o eu jos. Dar de ce eu mă buguiesc în pământ? Asta mereu mi se întâmplă și în meci, când sar mă buguiesc în ăsta. Și uite, și mă dau fix pe sub killer, așa mă dau. Dar pe dedes așa, de mă. Deci mă duc rău. Rămâne level 4, man. Level 4? Ești un noob. Nobule ce ești. Nobule. Și eu vorbesc de el, dar eu sunt noob. Sunt cel mai mare noob. Dar nu sunt prost, sunt noob. Ziceți-mi în comentarii dacă vreți să fac o serie. Și nu uitați, dacă vreți să fac o serie, lăsați comentariu cu hashtag, da, și să lăsați 12 like-uri, pentru că știu că am 12 abonați. Ce s-a auzit așa? A, e ieșirea. Da, uite, a scăpat unul, a scăpat încă unul, asta e mort. A omorât-o și pe fata asta definitiv. Și gata. A, doar 2 a scăpat, ok. Cred că 100% cred că următorul meci, cred că eu sunt killerul și nici nu-mi doresc. Sau da, că dacă omori pe cineva în joc, nu în realitate, o să-ți dă level. Eu vreau să fac level 15, man, 15. Cel prea mult pe 15, bă! Fă fetiță, cel prea mult... Bă. Ok, what? Este să mă văd... Se rege mapele. Ce prost. Nu! De ce, domne gadule? Cum zice Nocivanu, Barbasanu. Dumnegatul. Cu puterile lui... Doamne. Cu puterile lui Dumnegadului. Fac zi. Ce amuzant. Nu știu, eu mă ascund în baia fetelor. Să nu vă auzi să mă judecați în comentarii, da? Este doar un joc. Nu contează unde te ascunzi. Eu mă ascund în baia fetelor pentru că sunt șmechera. Fac dezordine. Fac dezordine. Hai că poate vină nu și mă ia killerul fix pe sus.
Olu. Acolo unde e killerul. E fix aici afară, nu? Yep. Hai că mă bag în... Fac. Doamne, nu veni aici, Ciuchi. Ciuchi, mă cac pe tine. Măi, urâtă. Mânzo, dăm drumul, Mânzo. Ce râde, stă mai ca un porc. Mânzo, dăm drumul, please. Doamne, dar nu mai face așa, Roberto. Am nici mereu când fac și un video să găsești să facă numai prostii. Eu acum am spart telefon, dau cu pune în el. Tung. Uitați, vede, ting. Pe ce căcat am apăsat? Și auziți aici muzică. Deci, acum trebuie să intrăm în palat și să-l găsim pe Ken. Exact, dar mai întâi trebuie să trecem de zânele palatului. Ne trebuie deghizare bună. Deci nu uitați ce v-am zis, da? Poate să-ți fac aici... Asta... Bă, de câte minute? De 12? Deci aici, nu uitați de like, subscribe și mai mult de atâta nu trebuie să faceți nimica. Pentru că eu nu știu cum să pun butonul de alăturare, să fac live. Nu am telefon Digi, nu am niciun model de ăsta și nu-mi dau voie să fac. Trebuie să fac ceva și eu nu știu în engleză. E un tutorial de în engleză. Și de unde naiba să știu engleză? English. Și cu aplicațiile sunt rip, pentru că am instalat acum o lună o aplicație de live și fără să vreau mi-a accesat parola de Google și l-am știut repede, am apăsat acolo codul, mi l-am blocat ca să nu-l vadă nimeni și bla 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 și gata. Deci fiți atenți ca să vă zic, cu cât mai scurtă fac videoclipul, cu atât o să se încarcă mai repede, cu cât mai fac mai lung, cu atât o să se încarce mai greu. Da, ok. O să revin cu Piggy Alpha. Higgy Alpha. Cu puterile Dumnegadului am intrat în Piggy Alpha. Nocivane Barbasane, dacă vezi acest videoclip, impro lasă un like și abonați-te la mine. Deci fii atent, eu sunt primul la tine, deci nici bine nu postez videoclipul, direct intru, dau like și direct mă intru și mă uit la videoclipul tău. Comentariu, nu vreau să fiu eu primul la comentarii. chiar dacă știu că o să-mi las o inimă, cred, nu știu. Hai să dăm play. Traitor. Dar vreau și eu odată, men, să fiu și eu traitor. În fine, eu am nimerit numai de 2 să fiu traitor. Adică, what? La fiecare live la lunociv, eu direct intru. Nu, eu sunt. Nu sunt eu. Stai. Nu. Numai pe asta. Orice, dar numai pe asta. Fuck man, is this failure? Să ce mai failă fake. Eu venere hate. Să încerc mai fake cu surfing. Eu will take it away.
era să se căsătorească cu altcineva și de aceea i-a dat Grațielei fără iubire. Crystal? A omorât-o? Sper că nu. Să... Băi... Hai, omoară-mă. Aici o să închid și videoclipul de aici, pa, pa!